30 de călători au unor tren Interagio care face legătura între Arad și Timișoara au trecut prin spaima vieților. Locomotiva garnituri a luat foc, iar pasagerii au fost preluați de un alt tren. Cu mai multe informații însă despre acest incident, ni se alătură colega mea, Iulia Dumitrașcu. Bună ziua, Iulia! Te ascultăm! Bună ziua, bun găsit tuturor! Flăcările puternice au izbucnit în această dimineață după ora 5 la locomotiva trenului Interregio. Acesta circula de la Arad la Timișoara și avea în vagoane 30 de călători. La un moment dat, între stațiile Șagu și Vinga, conductorul a sesizat că iese fum din fața locomotivei și a oprit garnitura. Până la sosirea pompierilor, flăcările au fost tot mai puternice. Pentru a evita ca cineva să fie rănit, vagoanele au fost trase în câmp, călătorii evacuați și abia după 2 ore, un alt tren a venit să-i preia și să-i ducă la destinație. Din fericire, nimeni nu a fost rănit. Din cauza evenimentului, trenurile pe ruta Timișoara-Arad au fost blocate. 6 dintre acestea au stat ore bune în gările din cele două orașe. La ora 10:30 circulația s-a reluat complet. Chiar și așa însă vor fi întârzieri de la 70 până la 300 de minute. Deocamdată acestea au fost informațiile. La revedere! Mulțumesc pentru informații. Costineștiul concurează, din păcate, la titlul de cea mai murdară stațiune de pe litoral. Plajele sunt sufocate de gunoaie, digurile sunt pline de resturi menajere, iar pubelele de plastic sunt puține și greu de găsit. Garda de Mediu a dat în doar o săptămână de controle amenzi de 1 milion de lei în ceea ce era cândva stațiunea Tineretului. Lampioane. Lampioane. Ora e bucățit 2 metri pătrați. Da, e sârmă, sârma asta poți să te înțepi în ea. Mizeria găsită de cei de la Garda de Mediu în Costinești aseară nu este numai la vedere. Multe deșeuri sunt ascunse de turiști sub pietrele de dig. Acestea sunt lampioane pe care le aprind turiștii noapte de noapte. Sute de lampioane noapte de noapte. O parte rămân aici pe dig, dar cel mai rău că o parte din acest material ajunge adesea în golf sau pe mare. Gunoaie cât vezi cu ochii lasă în urmă mulțimea de turiști care se relaxează în vacanță și uită că distracția nu înseamnă să arunci pe plajă ce nu-ți mai folosește. Angajații de la Salubritate au și pierdut numărul sacilor de plastic pe care îi umplu în fiecare seară. 40, 50 a fost și 100, seri care a fost și 100. Toată plaja, de la Epavă până la Forn. Autoritățile de mediu vorbesc răspicat despre poluarea produsă de turiști și de comercianți. Au curs sancțiunile pentru cei care nu respectă legea. A fost un efort coordonat de către Ministerul Mediului, la două instituții, Apele Române, respectiv Garda Națională de Mediu, pentru a sancționa, efectiv a sancționa, un fenomen scăpat de sub control. În numai 6 zile s-au aplicat sancțiuni de aproximativ 1 milion de lei. Numai prin amenziile mai mari puteți să corectați chestia asta. Și nu numai aici, toată stațiunea. Coșuri de gunoi sunt, dar prea puține și prea îndepărtate. Pe 250-300 de metri de promenadă, 6 coșuri la un volum de 40.000 de turiști pe noapte e... E mult prea puțin. Litoralul a devenit un munte de gunoaie ce sufocă atât plaja cât și marea. Vă spun cât am strâns la începutul anului. 11.000 de tone de deșeuri. În toate stațiunile, utilajele intră pe plaje după ora 21. Tomberoanele și coșurile de gunoi sunt golite periodic. Însă, a doua zi, gunoiul e la loc. Taberele de vară pentru copii sunt organizate chiar și în capitală. Aici distracția e întoi cât e ziua de lungă, iar micuții cu vârste între 6 și 14 ani au parte de activități de toate felurile. O zi începută pe terenul de basket nu are cum să nu fie o zi bună. Micuții veniți în tabăra de vară a unui complex de agrement din capitală sunt plini de energie și dornici de tot felul de activități. La basket, de exemplu, băieții par hotărâți să dețină supremația mingii și fac orice pentru a intra în posesia ei. Băieții, bateți aud acolo! Puțin mai departe, pe terenul de atletism, alți copii se înghesuie să demonstreze că pot să-și depășească limitele. Hai, Cami, go, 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 go! De la tenis, karate, gimnastică sau yoga, aproape că nu există activitate pe care copiii aflați în vacanță să nu o experimenteze în această tabără de vară din București. Se trezesc cu noaptea în cap și abia așteaptă să se întâlnească cu prietenii de aici. E dimineața de vreme. Da. Și nu e greu să te trezești?
Da, fac sporturi care îmi plac, tenis, dans, gimnastică, yoga. Antonia este pasionată de sport și a venit în tabăra de vară cu un scop precis, acela de a-și face cât mai mulți prieteni. Pentru că prietenii mei începeau să nu prea mă ajute cu mine. Și da, vreau să-mi fac prietenii. Marc, pe de altă parte, este un puști de numai 10 ani care a învățat cât de important este să vorbești frumos. Dans faci, chiar dacă nu-ți place? Nu. Păi evit și dintr-un motiv care vreau să-l ascund. Cine te-a învățat pe tine să vorbești așa de frumos? Păi eu așa vorbesc natural. De la ora 8 dimineața și până la 5 după amiaza, copiii din tabăra de vară nu stau o clipă. Îi mai domolesc doar pauzele de masă sau ineditele cursuri de nutriție. Ce avem introdus nou în summer camp-ul de anul acesta este nutriția, care este binevenită, având în vedere alimentația din ziua de astăzi a copiilor, cât și anumite sporturi speciale, cum ar fi atletismul. De ce atletismul? Pentru că se spune că este sportul de bază în pregătirea copiilor pentru ce urmează. În tabăra de vară, micuții au ocazia să vorbească și în limba engleză cu colegi de-ai lor nativi, care frecventează aceleași cursuri ca și ei. Fac pauză de la vorbă într-un singur loc, în sala de dans. Îi cam pun în dificultate pe băieței, care parcă s-ar afla la gimnastică, nu la dans. Tabăra de vară își primește doritorii până aproape de începutul școlii, iar părinții pot opta pentru pachete de câte o săptămână, care costă între 150 și 300 de euro. În această săptămână soarele începe tranzitul în zodia Fecioare. Trebuie să munciți mai mult și să fiți atenți la sănătatea voastră. Odihniți-vă și petreceți timp în aer liber. Vibrația săptămânii este cifra 7, ceea ce ne îndeamnă la activități care să ne facă plăcere. Dar să vedem ce ne rezervă astrele pentru fiecare zodie în parte. Soarele a început tranzitul în semnul Fecioare. Este momentul potrivit să vă preocupați de detaliile mici din viața voastră. Munciți mai mult, munciți cu spor și aveți o mulțime de recompense și vă gândiți la sănătatea voastră, la îngrijire. Începeți poate o dietă sau un stil de viață sănătos. Berbecii sunt eficienți și organizați la locul de muncă în aceste zile. Multe ședințe obositoare, dar la finalul cărora veți avea rezultate neașteptate. Taurii sunt concentrați pe îmbunătățirea relației cu copiii. Aveți multe situații de rezolvat cu aceștia, însă aveți și cele mai bune idei pe care le puneți în practică și care vă ajută să ieșiți din încurcătură. Gemenii au de rezolvat situații legate de casă. Aveți discuții importante cu familia voastră, poate chiar este timpul să mergeți să faceți o succesiune sau să împărțiți o moștenire. Racii reușesc să elibereze stresul și gândurile negative, în special acelea legate de vecini și frați. Aveți de împărțit anumite lucruri și este momentul să puneți punctul pe ei și să vă spuneți părerea. O săptămână prosperă pentru nativii lei. Începeți un proiect nou la locul de muncă sau poate chiar un proiect personal care vă poate aduce notorietate. Gândurile voastre sunt direcționate destul de mult și către o vacanță. Răsturnări de situație pe sectorul amoros pentru nativii Fecioară. Ascultați-vă mai bine intuiția și nu luați decizii în grabă. La locul de muncă sunt și acolo provocări, însă sunteți bine pregătiți și știți cum să puneți lucrurile cap la cap pentru a aduce succesul în viața voastră. Balanțele au nevoie de liniște și solitudine. Aveți nevoie să vă îngrijiți sufletul care suferă. Veți face mai multe cheltuieli pentru frumusețare și pentru bunuri, precum bijuterii sau alte accesorii. Scorpionii au parte de provocări în viața amoroasă. V-ați îndrăgostit de persoana nepotrivită. Gândiți-vă bine înainte să faceți următorul pas și să intrați într-un triunghi amoros. Echilibrul este cuvântul care reprezintă săgetătorii în această săptămână. Echilibru pentru că reușiți să faceți foarte bine atât la muncă, dar și în viața personală. Distracție, socializare, petreceri, dragoste, dar și rezultate financiare extraordinare. Capricornii sunt organizați și știu ce să facă cu banii. Investiți cu înțelepciune.
primiți fonduri de la depărtare. De asemenea, o mulțime de vești și surprize vă sunt trimise de persoanele dragi. Vărsătorii au o săptămână bună pentru discuții, contracte, tranzacții la locul de muncă sau poate la bancă. Dacă doriți să luați un credit, este momentul să acționați. Peștii investesc în această săptămână în momente de relaxare și de distracție alături de persoana iubită. Este important să faceți tot ceea ce simțiți dacă doriți să vă apropiați de cel drag. 7 este vibrația acestei săptămâni. Invitație pentru voi să vă faceți timp pentru explorarea sufletului, odihnă, rugăciune, studiu și, bineînțeles, mai mult timp pentru activitățile care vă aduc bucurie. Petreceți timp în aer liber, ascultați-vă intuiția, care este cel mai bun ghid. Suntem în plin sezon al reducerilor la ținutele de vară, însă multe dintre piesele vestimentare pe care le cumpărăm la preț redus le putem purta și în toamnă. Creatorul de modă, Mircea Bărbulescu, ne învață și cum. Vara avem tendința să cumpărăm foarte multe ținute legere, colorate, iar toamna ne gândim, oare ce mai pot să port? Ei bine, prietenul nostru, Mircea Bărbulescu, care este într-o formă senzațională, ne va arăta ce păstrăm și pentru la toamnă. Mulțumesc, Danuța. Ce mai faceți voi? Bine, ți se pare... Ați venit la shopping? Shopping. Ai zis inteligent și ținute versatile. Smart shopping, ce înseamnă ideea de a cumpăra anumite produse, mai ales acum când sunt la reducere. Mircea Bărbulescu ne arată cum putem compune câteva ținute care să reflecte starea relaxată a verii, dar care la toamnă pot fi adaptate temperaturilor fluctuante de pe parcursul zilei. Iată sfaturile designerului. Este extrem de important croiul, dar și țesătura din care e făcută, felul în care este croită, trebuie să stea, să se așeze foarte, foarte bine pe tine. Totodată, calitatea în general a produsului. La anul, cu siguranță, eu te văd în vama veche, Dănuța, cu rochea asta. În șlac. Prima ținută, zic eu, că pot să merge unde pot să merge? Poți merge oriunde, este o ținută pentru vremea de afară, pentru canicula asta. E o cămașă foarte subțire de in. Eu cred că îți vine foarte bine. Pentru zilele mai răcoroase, păstrați cămașa și înlocuiți pantalonii scurți. La un pantalon lung, un cardigan mai gros, dar în prima parte a perioadei de toamnă. Dacă sunteți genul care poartă mai mult rochii, aflați că nu trebuie să renunțați la imprimeuri florale estivale. Spuneam de accesorizare și spuneam de genul ăsta de gentuțe. Să ai mereu mâinile libere, pentru că, nu știu, te văd la Electric Castle, te văd la un festival frumos, să poți să dansezi. Știu, dă voie să te miști în voie. Îmi place printul foarte mult, îmi place roșu. De-aia am ales-o. Din păcate nu am cum să-ți arăt, dar iar merge foarte bine cu o geacă foarte scurtă de jeans, de denim. Iată câteva outfituri perfecte pentru tranziția de la vară la toamnă. Printul, care ne place foarte mult, este deja foarte agitat și foarte colorat, dar mi-mi place foarte mult cum îți vine. De ce? Pentru că te accentuează foarte bine silueta, talia, bustul, decolteul ăsta bărcuț vine foarte, foarte bine. Deci, o luăm sau nu? Animal printul se poartă și se va purta și anul viitor. Foarte multe branduri au propus genul ăsta de animal print, dar mai bine decât de la Luca Bărbulescu, în România nu-l poartă nimeni. Iar dacă vreți ca ținuta dumneavoastră să aibă o tentă sport, mizați pe culoare. Este un bomber jacket cu aplicații. Da, ok, e un pic cam dură combinația cu fusta asta, dar tricou și geaca în sine mie îmi place foarte mult cum arată împreună. Sportul în aer liber este practicat în locuri tot mai neobișnuite. La Timișoara, de exemplu, o profesoară de yoga a ținut ședința de relaxare pe acoperișul unei cetăți din oraș. Mai bine de o oră, bastionul Terezia din oraș a fost locul perfect pentru a privi apusul și pentru o relaxare. Aș vrea ca astăzi să aduceți recunoștință pentru un moment în timp.
Nicoleta este profesoară de yoga și a ales acest loc pentru a oferi o experiență inedită cursantelor sale. Locul plin de verdeață, cu o priveliște minunată, este chiar în centrul orașului, pe Bastion Teresia, o parte din vechea cetate a Timișoarei. Mi se pare ceva inedit, în primul rând, și sunt sigură că o să ne pregătească o mega surpriză. Ce va fi astăzi va fi ceva super. O știu pe Nico de ceva timp și toate clasele iau ceva aparte. Nu știu, ceva din sufletul ei care rămâne acolo cu noi pe cursul sesiunii. Deci sunt sigură că va fi ceva super și sper să o sprijinim și pe viitor să creăm chestii și mai faine împreună. Ideea de yoga la înălțime este iarăși un proiect de-al meu mai vechi. Am căutat clădiri care să ne poată ridica practica. Ideea de a te apropia de cer, de aceea, iată, astăzi, sub energia astrului lunar, la apus, o să ținem o primă sesiune de yoga. Stabilitate în mușchi, ușurință în respirație. Îmbrăcate lejer, doamnele și domnișoarele prezente la curs și-au relaxat trupul și mintea. Vei extinde brațele, aducând acea senzație experimentată anterior, vei coborâ bazinul, conducând șezutul înapoi, centrând greutatea corpului mult pe călcâie. Fac yoga de vreo 3 ani cu ea și am observat beneficii reale în yoga, în special pentru spate. Cum ți se pare ideea pe Bastion? Super cool! E foarte frumos aici, e iarbă, cerul e senin. Palmele la nivelul umerilor și mai stai 3 respirații complete. Observă tălpile. În primul rând, yoga cred că se practică în natură și trebuie să profităm de locurile frumoase pe care le avem. Amatorii acestui stil de viață au avut la dispoziție 75 de minute pentru a învăța cele mai bune tehnici de yoga. Scopul yoga este calmarea fluctuațiilor mentale. Toate tehnicile și toate abordările acestea de respirație, de posturi fizice, le facem pentru a ajunge la acest scop. Calmarea tuturor valurilor mentale, ceea ce duce automat la o stare de relaxare. O astfel de sesiune de yoga costă pentru fiecare participant 35 de lei. Ziua de 23 august pentru mulți dintre noi ne amintește de celebrele parade de pe vremea comunismului, când se sărbătorea Ziua Națională. Astăzi, acele manifestări populare au devenit subiect pentru scenariști. De exemplu, în această seară, pe scena Teatrului de Vară, Constantin Tănase din Herăstrău se joacă spectacolul Ediție Specială Muncitorească cu Horațiu Mălăele, cu Bogdan Mălăele, fiul său, și cu Radu Captari. Despre această piesă plină de umor și ironie ne vorbește chiar acum Radu Captari, care este alături de mine în studio. Bine ați venit! Mă bucur tare Bine mult v-am să găsit. Vă avem în studio. Cu mare drag! Așadar, n-am greșit cu nimic în ce privește locul în de locul, în Herăstrău, la Teatrul de Vară, da, și vreau să atrag atenția spectatorilor, pentru că sunt invitați doar cei care țin minte și au simțul umorului sănătos. Asta pentru că scenariul... Nu e pentru cei nostalgici. Asta pentru că scenariul este unul plin de ironie sau de umor, sau și de una și de alta. Și de una și de alta. Sper să-mi aduc, am rugat pe cineva să-mi aducă și o bonetă de aia de pionier. Cum, bonetă de pionier? Adică era o șepcuță, o bască. O altfel. Chestie, da. Da. Am înțeles. Și vă face rost? Sper. La ce e bună? Adică, în contextul ăsta... Să mai luăm de râdere, să zic așa, să facem un umor sănătos, fiind în jurul comunismului, ce a fost comunismul. Da, eu am trăit acele vremuri și știu și ce însemna această zi. A avut și o parte negativă mare. Eu am trăit și m-am născut în URSS. Uh-huh. Era și mai grav acolo. Așa. Dar toate au și o picătură de umor. Nu strică niciodată. Adică de ce îți vine să râzi acum? Venim chiar și la această piesă de teatru. Penibilitățile, pentru cineva care a trăit de penibilitățile momentele sistemului de atunci. Adică? Doar nu știu. Spre exemplu, aplaudatul ăla frenetic la cuvântarea secretarului primul, al doilea, al treilea, nu contează. Fără de care nu se putea. Și facem și o fază de aia. Bine, da. nu dau din casă. Veniți diseară și vedeți. Eu zic să dați un pic așa, pentru că venim cu mai mare aplomb la așa ceva, mai ales că, repet, nu se putea trece peste astfel de aplauze sau... Da.
Și plus partea muzicală o susțin eu. Am pregătit și vreo două surprize cu melodii din acea perioadă. Da, da, sunt convinsă, pentru că ne întoarcem imediat la melodii. Dar cum e să jucați alături de Horațiu Mălăele? Să jucați în familia Mălăele? În familia Mălăele, păi mă simt ca un intrus. De ce? În clan. Sper că nu. Mă bucur că m-au primit. Mă bucur mult că m-au primit. Și în scenă chiar sunt amplasat între ei doi. Vreau să zic că este o onoare pentru mine. Pentru că pentru mine, și sper să nu fiu subiectiv, Horațiu Mălăele este un etalon al umorului, al actorului. Și un exemplu, și un exemplu întotdeauna, de urmat în viață. Parcă sunteți în siguranță, probabil, când faceți umor și când faceți ironie într-o piesă de teatru alături de... Categoric. Adică ai în față cel mai bun exemplu. Exact. E perfect exact. Așa. Și totuși publicul, pentru că îmi spuneați că se și cântă acolo, aveți un istoric în ce privește cântatul. V-ați născut la Chișinău. Exact. Aveți o voce extraordinară. Asta v-a ajutat la un moment dat să cântați alături de celebra orchestră Red Army Corps. Da. Dacă îmi și povestiți despre asta, am să vă pun să și cântați. Singurul solist vocal din România care am fost invitat special ca și solist la trei dintre concertele lor pe care le-au avut în România. Unul la Cluj, la Polivalentă, cu vreo 9.000 de spectatori, și două la Sala Palatului în București, cu 4.500, că mai mult n-au încăput. E bine, este extraordinar. Nu-mi întreb ce reacție a avut sala, pentru că parcă aud vocile. Sala era în picioare, pentru că, lăsând deoparte, eu repet la fiecare concert al meu, lăsând deoparte toate prejudecățile, toate fobiile vis-a-vis de ruși, de sovietici, de așa. Dar în muzică nu sunt... Cultura rusă este printre vorba. Primele din lume, indiferent de gen, că e balet, că e literatură, că e teatru, că e muzică. Și am avut ocazia și onoarea să învăț în original. Fiind vorbitor de rusă la perfecție, am făcut și niște studii aprofundate la conservatorul din Moscova. Și nu era că... mulți confundau, domnule, a venit armata. Nu a venit armata. Au venit 137 dintre cei mai desăvârșiți muzicieni din lume. Integrați într-un fel sau altul în armată, pentru că așa era sistemul. Da, și noi în București avem corul, orchestra armatei. Asta nu înseamnă că sunt militari, că trag în fiecare zi cu mitraliera. Și probabil că nu emoția publicului a fost mare la dumneavoastră, cât mai ales în spatele meu era, eu am zis și atunci într-un interviu, cu mâna pe inimă, deci oricine din spatele meu era cu multe clase peste mine, recunosc. Pentru ce? Dintre care au fost 52, am impresia, artiștii poporului. Ceea ce înseamnă enorm, știm ce înseamnă asta. La un loc. Așa, și în spate ei vă susțineau. Ce ați cântat atunci? Adică, am cântat o melodie reprezentativă rusească, Kalinka, și o arie dintr-un musical, din Cocoșatul de la Notre-Dame, dar nu în franceză, în rusă, că s-a montat și la Moscova, și am interpretat toate trei voci, personaje. Cum sună aria aia? Un pic așa. Nu pot. Un pic. Kalinka? Svet azaril maiu balnuiu dușu ghet. Și așa mai departe. Și așa mai departe, ca să intrăm cumva și în atmosfera de piesei din seara asta, pentru că simt așa că există o legătură, un fir. Voi încerca să reciți și o poezie despre Lenin, pe care a fost prima poezie pe care am învățat-o la școală, în clasa întâia. În RSS. Am văzut teatru, am văzut muzică, vă înțeleg pasiunea și abia aștept să vă vedem din seară. Ce alte pasiuni mai are Radu Captare? Pescuitul. Da. Aparent fără legătură. Frenetică, da. Sau le cântați peștilor acolo, până să intre nu, puncte, să din potrivă, îmi închid și telefonul, măcar pentru două zile, doar eu, barca și peștele, ca să avem șanse egale. Cum se desfășoară o zi din viața lui Radu Captare? Începem în familie. Am pe doi... care o aveți aici, aici doi băieți, București, da. Soția, nu. V-ați mutat în România din 97. Am venit la studii și aici am rămas. Între timp au apărut doi copii absolut minunați. Am un băiat care a absolvit liceul și este student la ASE, bucurie mare. Și o fetiță, cineva și finanțele familiei. Și o fetiță care are 6 ani și în toamnă
mergem în clasa 0. Să vă fie sănătos, să vă trăiască. Mă bucur Mulțumesc să aud frumos. Că sunteți într-o familie fericită aici în România. Da. Familie de doi artiști. Eu muzician și soția profesoară de balet. A, artiști, clar. Da. Rămâne de văzut și ce vor moșteni copiii mai departe din talentele dumneavoastră. Fiica mea are ureche muzicală. Băiatul n-a vrut de mic, din start, l-am simțit că nu le are cu muzica. Poate le are cu pescuitul. Nici. Mai apoi. Nici. Poate, așadar, rămăsesem la o zi din viața lui Radu Captari. Da, începem în familie și mai mult pe drumuri. Spre exemplu, săptămâna trecută am colindat cam jumătate din țara noastră frumoasă. Ceea ce nu e neapărat rău, mai ales în perioada asta Iașul, în care... Iașul, Constanța și aseară am venit de la Drobeta Turnu Severin. Și astăzi, repet, și vă vom vedea în la Herestrău, teatru... Vă rog. În Herestrău, la Teatrul de Vară Constantin Tănase, un spectacol care durează nu mult, nu 3-4 ore, că nu e Hamlet, o oră și un pic, de umor intens, de bășcălie, să zic așa, în stilul specific... Da. Și vă promitem că vă veți ține de burtă. Radu Captari, mulțumim foarte mult. Abia așteptăm să ne ținem de burtă. Mulțumesc. Doamnelor, domnilor, jurnalul se încheie aici. Nu uitați, cele mai importante informații ale zilei le veți găsi pe site-ul nostru, știrilecanalde.ro. Acolo unde aflați avertismentul lui Raed Arafat despre tulpina Delta, dar și că un șofer a fost prins pe autostrada A3 cu o viteză de 288 de km pe oră. Tot de pe site aflați și ce se întâmplă dacă a treia doză de vaccin anticovid este administrată mai devreme de 8 luni. Dacă aveți o știre pentru noi, așteptăm imaginile, pozele, informațiile pe numărul de WhatsApp 0753123133 sau ne puteți trimite un e-mail la adresa info@canalde.ro. Eu sunt Silvia Ioniță, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și diseară de la ora 19, evident cu știri. O zi frumoasă să aveți! Toate bune!